frumos, nu? Tu ești iubirea lui mama. Te iubesc. Te iubesc, Bițu. Te iubesc mult. Te iubește mami? Mama te iubește mult, mult, mult. Te iubesc. Te iubesc cel mai mult. Te iubesc, mama. Te iubesc enorm. Te iubesc mult, mult. Te iubesc. Tu știi că te iubesc mult? Te iubește mama cel mai mult de pe pământ. Te iubește mami mult. Tu ești dragostea lui mama? Scumpicul meu scump? Da, Bițu, te iubesc. Te iubesc enorm? Ia zi tu lui mami. Tu o iubești pe mama? Bițu, tu o iubești pe mama? Ia zi, tu o iubești pe mama mult? Da, mama, o iubești mult? Și eu te iubesc. Te iubesc mult. Te iubesc. Te iubesc mult de tot. Mult de tot te iubesc.